Siuga, tot inima l-a dus dincolo, și de alți mari artiști, Maria Tănase, și când vom vorbi de Năsăud de acum încolo, când vom vorbi de înaintașii noștri simbol, alături de George Coșbuc și Liviu Rebreanu, cum spuneați și dumneavoastră, imediat este Valeria Peter Predescu. Este panteonul nostru și trebuie să ne-l cinstim așa cum se cade. Nu știu dacă mai avem un telefon. Mai avem încă un telefon. Alo? Alo? Alo, bună seara. Alo, bună seara. Bună seara. Cred că este doamna Emilia Bumbometiță. Nu știu ce se întâmplă. S-a întrerupt? S-a întrerupt. S-a întrerupt. Aș vrea să fac o legătură. Am văzut pe slide fotografiile de familie ale Valeriei, pe care le cunosc foarte bine pentru că le-am plasat și în cartea pe care am scris-o pentru ea. Și am văzut-o pe mama ei și mi-amintesc de o relație a ei din lumea material în care era atunci când eu lucram la carte și mama ei care era dincolo. Eram pe Valea Dragostei, în căsuța ei cu nuiele, cum spunea ea, și a scos lucrurile mamei ei din canapei, lucrurile de îmbrăcăminte, le-a aerisit, le-a pus la soare, le-a pregătit și le-a așezat din nou. Mama ei era moartă de un deceniu. Deci, între ea și cei plecați exista o relație specială și cred că din acest motiv trebuie să vedem în Valeria acel om special care a știut că cu plecarea de pe pământ nu se termină totul. Ard artiștii ca o flacără? Da. Slăbește inima celui care dăruiește inima? Sunt o grămadă de artiști care iau buline pentru inimă, dar asta nu se vede. Nu se vede, din nenorocire se ard unele etape și atunci inima nu mai poate să țină pasul cu realitățile. Dezamăgirile sunt din ce în ce mai mari, stresul este foarte puternic. Și așa cum spuneam în seara asta în materialul care colegii noștri l-au filmat astăzi, noi ne-am întâlnit exact astăzi, o săptămână în drum spre București. Ea îmi spunea că e foarte obosită, abia aștepta să se întindă, să doarmă până la București. Somn cu trenul de noapte. Câte nopți și le-a petrecut ea în tren de la Bistrița spre București pentru a fi mesagerul nostru a bistrițenilor? An și an, 40 de ani. Da. 40 de ani de navetă ani în care țară, care s-a adunat. Au lucrat pe inima ei, pe inima ei bună și generoasă. Alo? Alo? Bună seara! Bună seara, domnul Menuț. Vă ascultăm. Dumitru Ciupa sunt. Bună seara, domnul Ciupa. Prieten drag al doamnei Valeria. Cu mari emoții și cu durere în suflet am aflat despre de pierderea acestei mari valori. Mi-a fost colegă Valeria 5 ani și am făcut multe imprimări în studiourile centrale București, Cluj, Electrecord, am subținut fond muzical atât la fluier cât și la celelalte instrumente, caval și taragot. Și am aflat cu mare durere în suflet despre acest fulger care a lovit-o pe Valeria. Dumnezeu să o odinească și să o treacă în rândul celor drepți și nu vom uita niciodată. Și mai mult, am fost născuți amândoi în aceeași zi, în aceeași lună și într-același an. Dumnezeu să o hotinească. Când eram la Orchestra Profesionistă Bistrița, ne serbam ziua de naștere amândoi în aceeași zi. Era o mare bucurie pentru noi. De Sfântul Dumitru. Da. Dumnezeu să o hodinească și să o treacă rândul celor drepți. Se spune, mulțumim pentru telefon, se spune în tradiția populară, doamna Genunca, că în această perioadă, eu așa știu, de la Paști până la Rusalii, porțile raiului sunt deschise. Da, bineînțeles, dar pentru un om așa minunat cum fă doamna Valeria. Oricum erau deschise, oricum era în orice perioadă. Da, un om extraordinar, cu o inimă extraordinară. Un model extraordinar pentru copiii noștri. Atâta tărie cât am văzut la dumneie, n-am mai văzut la nimeni altcineva. Îi spune la Alina,
Într-o seară au fost cu grupul la Telciu, cu niște priceazne frumoase și când au venit pe la noi să o aducă pe Alina în Bistrița la școală și am povestit, nu mai știu despre ce a fost vorba și au zis, Alina, nu este, nu știu și nu pot, nu există. Orice pot, orice. Deci nu există și nu pot, nu este. Ori unde îmi pun gândul că trebuie să mă, nu mă gândesc cât e greu, mă gândesc că trebuie să mă și trebuie să ajung. Și, e, și poți să ajungi. Unul dintre oamenii apropiați la Centrul Județean pentru Cultură și în viața personală a doamnei Valeria Peter Predescu este doamna Emilia Bumbă Ometiță. Din nou la telefon, sper că acum ne auzim. Alo? Alo, bună seara! Să rămână! Hristos a înviat! Adevărat că a înviat! Invitațiilor dumneavoastră! Mă bucur, Menuț, că ai reușit în această seară să ai invitați oameni care fac parte din lumea satului, oameni apreciați de noi toți și apropiați de doamna Valeria Peter Predescu. Pentru noi cei care am iubit-o și pentru toți cei care iubesc folclorul românesc, pot să spun că artista Valeria Predescu va rămâne în sufletele noastre veșnic și aș vrea să cred că toți cei care de-a lungul timpului au lucrat alături de domnia sa vor ști să păstreze sfaturile bune pe care le-a dăruit tuturor cu profesionalism și cu multă dăruire, pentru că știm cu toții că a fost un om extraordinar, un culegător de folclor, așa cum județul Bistrița Năsăud cred că nu prea mai are. Este foarte greu în aceste momente ca să îndepărtez suferința și durerea pe care noi o purtăm în suflet, dar aș vrea să cred că artista Valeria Peter Predescu, cel puțin în aceste momente, va fi cinstită așa cum merită, atât de cei care fac parte din lumea satului, de rapsoli, de oameni care o cunosc, dar și de oficialitățile care cu siguranță vor fi prezente alături de noi. Mulțumim pentru telefon. Sunt momente triste. Momente triste. Sună oamenii care, m-a emoționat și domnișoara, îi zic eu, Emilia, pentru că știu că au fost birou în birou și știți dumneavoastră, în momentul în care a scris această carte, am fost împreună. Erau prietene de nedespărțit. Și Emilia a fost cu noi la, pe Valea Dragoste și era într-o campanie de adunare a folclorului și a etnografie ce au ele acolo, dar eu aș vrea să spun altceva. De ce toate aceste cuvinte frumoase pe care noi le găsim în această seară și dacă emisiunea ar continua toată seara și mâine, am găsit oameni care să dea telefon să spun. De telefoane, și nimeni, niciunul dintre noi nu am avut curajul să mergem și să spunem, Valeria, noi te iubim. Mie îmi place cum cânți. Niciodată nu i-am spus-o direct. Eu personal nu i-am spus-o direct. Mă fascina, eram încântată de ceea ce făcea ea, deși nu sunt o împătimită de folclor, asta am spus-o întotdeauna. Dar niciodată nu i-am spus că pentru mine este o persoană specială și sunt convinsă că mulți au făcut ca mine. Poate ar trebui să ne revizuim și cel puțin cu cei care au mai rămas printre noi, să ne schimbăm atitudinea, noi între noi să fim altfel, pentru că moartea nu alege, nu mai ține de vârstă cum ținea cândva. Nu se știe care dintre noi merge primul. Da, asta nu, numai. Alo? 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 Vă ascultăm. M-a auzit? Da. Petrica Salvan mă numesc. Bună seara. Bună, Hristos a înviat, domnule Menuț, atât dumneavoastră cât și invitațiilor dumneavoastră. Adevărat a înviat. Am primit cu mare tristețe în suflet dispariția privighetoarei cântecului năsăudian.